tuturor, mă numesc Andrei, astăzi ne vom juca stilă Brainrot. Stați un pic. Intrăm. Așa, am intrat. Bun, și scrieți comentarii cine vrea să de ori mine, ori 3, stați că vă arăt acum baza. Am un tung saur secret, Granny, Cicletera, încă o Granny cu mutații, 25 mu, aici Aid Sahur care dă, stați așa, nu pot să văd, sau nu știu, știu doar că 50 ceva mă, aici avem încă o Granny, mutație Taco, Cicleterina, Bicicleterina, 6-7, Cicletera, Gol Divine, care dă cel mai mult de la mine din bază, 450 mă. Aici asta pentru ceva duel la Samini Spiderini, Los la Cucaracea și Joc Club Sahur. Aici nu mai am. Așa. Asta e baza mea. Scrieți comentarii cine vrea să facă duel sau Bandito Bobrito, Pipi Kiwi, Tim Cheese, Nubini Pizzanini. ori duel, ori trade. Băgăm la fuse ceva. Aici și asta. Tot așa, gata. Aici Nubini. Așa, Nubini, da. Și încă ceva. Tim Cheese. Și să vedem care sunt șansele. What? Ok, dăm 14 minute. Au fost admin abuse-uri la greu. Marți atac, admin abuse secret, multe. Să fie admin abuse sâmbătă la ora 9. Așa. Și mai trebuie un om să fac ritualul cu Cicletera. Cine vrea, scrieți comentarii. Cam 2. Vreau să fac ritualul cu Cicletera. Așa. Bun, stați. N-am atâția Robux. Mai trebuia vreo, nu știu, 80 ceva. Și stați puțin, stați că acum m-am amintit.
Scrieți comentarii dacă vreți să-mi iau lanțul simplistul. Mi-ar sta bine sau nu. Aici la gât, scrieți comentarii dacă mi-ar sta bine. Ia, duel. Guys, îi dăm? Svinina Bombardino. Dăm cu ăsta. Dar eu bag ceva slab. Hai că acceptăm. Hai la duel. Hai la duel, mă, guys. Ok. Facem duel cu cineva, dar nu știu cine e ăsta. M-o găsit pe global. Ori m-a avut la prim, dar nu cred. Mamă, dar cât lag am. Sper să câștigăm duelul. Bineînțeles că punem Svinina Bombardiro, că nu bag eu ceva bun. Numai dacă bagă el, atunci bag și eu. Dar în niciun caz ăla de 450.000. Bun, deci, hai să vedem. O ieși, bă. Bă, e frică oare? Hai mă, intră înapoi dacă e șmecher. Hai mă, intră înapoi dacă e șmecher. Nu mai intră, guys. Ok, guys. Asta e, dacă nu mai intrăm înapoi, server privat. Privat și stați puțin, frate, vreau să văd cât costă lanțul Simplistan. 67 Robux. Mamă, ce? What? 40.000 de Robux. Uitați-l pe ăsta, bă. Ia. Bă. Aș fi ok. No, urât. Ăsta e doar ceva din ăla. Bun, și dacă ajungem la 20 de like-uri, îmi iau lanțul Simplistan. Promit că dacă ajungem la 20 de like-uri, iau lanțul Simplistan. Și vlogul următor o să fie cu Free Fire, pentru că nu mai prea am postat și trebuie să postăm cu Free Fire. Bun. Intrăm. Gata. Aia e rară ce mi-a dat la firmă și... cred că sunt rare, dar nici nu prea cred. 10 minute mai sunt. Mai 10 minute. Într-o oră. Ok, am încercat, mă, aici. Eu am încercat să dau duel cu ăla, dar stați așa. Căutăm random cineva. Și nu e online. Căutăm pe altcineva, random. Ziceți numele să caut aici. Ia să jucăm duel. Cine e șmecher? Jucăm. Not. Lucky Block. Nu iau, de ce să iau Lucky Block mitic? Și întrebarea asta e plină pe TikTok dacă există Lucky Block OG. Nu există Lucky Block OG, niciodată nu o să existe. Dacă vă apare cineva live sau ceva cu Lucky Block OG, e scam total. Nu există Lucky Block OG. Sau mini Spiderini. Numele meu aici. Aici mă găsiți.
Oricum, deja l-aveți și în descriere dacă vă uitați. Dacă vă uitați în descriere, acolo e numele meu. Deci eu vreau oferte bune pe ăsta. De 450 mu. Pe ăsta, uitați, ăsta. Nu secletera ăsta. Și cred că o să fac ritualul cu secletera după alt cont, dar oricum o să fac short. Cred că deja ai făcut când vă uitați voi, dar nu sigur. Dar cred că da. Sau sper să reușesc, că nu prea am timp și na. Dar sper să reușesc să fac. Intru și după alt cont, dar pe al doilea cont, eu nu sunt bun de pe ăla, celălalt cont. Pe ăla nu prea mă joc. Ăsta e contul actual. Ăsta. Pe ăla nu prea mă joc. Mai am furat conturi, dar nu prea joc după el. Eu am văzut dacă are ceva în bază după conturile alea, dar nimic. Șapte minute, 6. Dar nu pot să... Nu... Dați acolo mare like în forță, la 20 de like-uri iau lanțul Simplistanu. Hai să mai dăm la trade. Mă. What? Și? Nu e online. Bă, dar eu mă mir că dau... Deci... Nu știu pe... Uite, ce dau random și îmi dă oameni, bro. Deci eu dau random. Caut random. Efectiv, random și îmi dă oameni. Cred numele. Și dați acolo și urmărire și pe TikTok să facem live cu trade-uri, cu dueluri. Dați acolo mare urmărire pe TikTok, acolo vă las contul de TikTok în descriere. Aici stați să vedem Simplistanu. Uite-l pe Simplistanu, de aici în România, regele Simplistanu. Așa, cred că noi suntem, cred că nici nu sunt pe tabel. Cred că da. Ok. Ok, da. Cred că aici la stil nu prea fură, nu dau schemuri în general. Region, cine e regele? România. Stați, cum ar fi să fie simplistul? A, nu. Nu. Hop. Trade. Hai să dăm accept să vedem ce dă. Ce pui, mă? Oh my god, oh my god. Ce să-ți dau, mă, frate meleu? Ce să-ți dau, mă? Asta. Pun asta. Ăsta. No. Nu. Nu da duel, mă, vere. Dar nu, cred că nu o să accepte cu brain rot-uri slabe.
Nu o să accepte cu asta, gen. Oricum, să dăm duel, mă? Dăm? Hai să mai încercăm să facem trade cu el, să băgăm aia de 450, mă. Uite, ce dai, mă? Ce dai, mă? Ți-am închis gura acum. Cred că acum de toate brangleturile. Nu, mai adaugă, mă. Adaugă. Nu dau din viața mea. Nu. Nu. Niciodată. Hai, mă. Hai la trade. Hai. Lava dorită, eu bag ăsta și dacă mai adaugi ceva, dau ready. Dacă mai adaugi ceva, dau ready. Uite, bag astea două. Astea două. No, niciodată. Bro, nu. What the heck? Ce? Cum, bro, să dai gen lava dori? Hai încă o dată. Vreau să fac, să-mi dea ofertă de aia bombă pe ăsta. Uitați așa. Ok, deci... Nu. No thanks, no thanks. Și cine îmi dă accept, cine face duel cu mine, promit, bag asta. Ori asta, da asta, promit. Cine face, deci primul care scrie în comentarii, eu bag asta la duel. Da, mă, mai acceptă? Nu mai acceptă. Ok, guys, în 59 de minute se termină Fuse Machine. Deci aici o să bag numele, îmi ziceți numele și bag aici și facem 36, 35, 34, 33, 33, 29, 28, 7, 26. Bun. Aici așa. Ok. O să începem, dar nu credem. Cineva legit care mă ajută pentru rebirth, vă rog, fără scam. 3, 2, 1, oficial. What the hell? Ce? Ce e ăsta, mă? Ce-i crocozaurul ăsta, mă? Ce mă cu ăsta, mă? Spuneți dacă e rar. Bun, deci mai dăm aici ultima dată, mai îl invităm. Acceptat. Fii atent, mă. Fii atent. Da, nu vrea. Bun, cam atât a fost vlogul. Sper că v-a plăcut. Pe curând. Pa, pa!